Da, ne aflăm în Tasos, în iunie 2024 și este atmosfera perfectă pentru un concediu care să te relaxeze. De ce spun asta? Deocamdată stațiunea este goală sau aproape goală. Mulți părinți fiind aici cu copii care au terminat școala, grădinița, dar încă nu este vârf de sezon, încă nu sunt deschise toate terasele și mai este mult până să ajungă la apogeul ei. Ne aflăm la Scala Potamia, în Tasos, probabil cea mai apropiată insulă grecească de România, preferată de majoritatea românilor, motiv pentru care a ajuns să fie și insula românilor. Peste tot pe unde o să mergeți, o să auziți vorbindu-se română și o să vă bucurați pentru că și chelnerii și persoanele de la magazine vă înțeleg ceea ce spuneți, așa că deci trebuie să aveți grijă ceea ce spuneți, să nu spuneți prostii, că o să vă înțeleagă. Nu trebuie să știți ce nivel de engleză ca să vă înțelegeți cu localnici. Acum nu vreau să vă imaginați că nefiind sezon sau nefiind vârf de sezon, prețurile sunt mult mai mici decât în restul perioadei de vară. Sunt asemănătoare. Anul trecut am fost aici în august și dacă n-ați văzut clipul din august, vă invit să căutați Paradisul Românesc din insula Tasos sau Paradisul Grecesc din Greci, Paradisul Românesc din Grecia, nu mai știu exact cum l-au numit, dar vă apare undeva în colțul ecranului, pentru că acolo puteți să aveți o perspectivă asupra prețurilor și în luna august și a atmosferei și a diferenței pe care o să o vedeți în acest clip și în acest episod. Pentru că atunci era foarte multă lume, era aglomerat, era ceva mai animată stațiunea, dar acum pare mult mai liniștit și mai relaxant. Am uitat să vă precizez că suntem în zona mai nou construită a stațiunii Scala Potamia, pentru că undeva în partea aceea, dacă puteți observa, este monumentul lor cetate acolo și aceea este partea mai veche a stațiunii, unde veți găsi cazări, să zicem, nu atât de moderne, dar având în vedere că este centrul stațiunii, prețurile sunt un pic mai ridicate. Deci, voi decideți ce preferați. Liniște și condiții bune sau condiții mai puțin bune, dar un pic mai aproape de zona activă a stațiunii. Probabil că o să vă întrebați de ce preferă românii acest loc. Dacă ar fi să vă spun părerea mea, pe lângă faptul că este foarte aproape de România, respectiv din București, ai vreo 500 de kilometri până aici, ceea ce înseamnă că îi poți face în jumătate de zi, prețurile sunt un pic mai mici decât în alte insule grecești, dacă ar fi să ne raportăm la Rodos, Corfu, Zakynthos, să zicem, care oricum este foarte departe și implică costuri de deplasare foarte mari. Dar pe lângă asta, prin toate insulele grecești prin care am fost, nu am găsit nicăieri restaurante atât de bune, care se prepare atât de bine fructele de mare. Pentru împătimiți, credeți-mă că acesta este locul vostru. Pentru cei care nu sunt împătimiți, trebuie să le încercați și o să vă creați o cultură din a mânca fructele de mare și nu o să găsiți mai bune ca aici nicăieri. Acum, puteți să spuneți că am mâncat la hoteluri de 5 stele Michelin, mai știu eu, și ați mâncat cine știe ce, dar raportat la calitate-preț, nu puteți să găsiți nimic mai bun ca aici. Pe lângă asta, unde o să mai vedeți asemenea peisaje în afară de Grecia? Uite, numai de exemplu, un pic în partea aia avem acolo muntele și aici marea. Unde ați putea să găsiți așa ceva? Spuneți-mi. Cumva venind până aici, ajungi la concluzia că trebuie într-adevăr să fii bogat, să-ți petreci un concediu în România, comparativ cu locul ăsta, unde condițiile sunt mult mai bune, prețurile sunt și ele decente și în primul rând este mult mai civilizat locul. Mult mai civilizat, deși și aici pe plajă o să găsiți vânzători ambulanți, o să găsiți vânzători de porumb care vorbesc româna, dar let's have some fun. Nu-mi dau seama cât se înțelege din filmare, dacă sunt mulți oameni sau puțini, dar vă garantez că în alte perioade, cu alte ocazii, toată zona asta de mare era plină de oameni. În momentul de față, puțin curajos se avânță, deși apa e caldă. Are undeva la 23,
24 de grade, ceva de genul. Deci e numai bună de făcut baie. Se doarme foarte bine pe plajă, motiv pentru care din prima zi am reușit deja să mă bronzez în stilul caracteristic tractoriști. Good job! La Kumara, care spune că e un lac, nu că e mare. Extrem de liniștit, ceva, da, admirați bronzul meu, tocmai ce v-am spus. Da, dar revenind, da, zici că e un lac, adică e super liniștit, super curată apa, foarte, foarte tare. Un aspect foarte interesant e de ce insula aceasta e insula românilor și la propriu este insula românilor. Pentru că am văzut foarte multe articole în care români au renunțat la casele lor, la afacerile lor din România și s-au mutat aici, în Tasos. Au cumpărat afaceri care erau poate falimentare, poate proprietarii nu le mai puteau întreține sau erau prea în vârstă pentru a le mai putea susține și au venit și au cumpărat aici restaurante, pensiuni, hoteluri. În momentul de față, în luna iunie, sunt mai mulți români decât greci. Auzi mai des vorbindu-se româna pe stradă decât greaca și nu mai zic că la restaurante unii chelneri știu mai bine româna decât engleza. E un fenomen cu totul și cu totul aparte. Nu cred că o să mai întâlniți chestia asta nicăieri în Grecia, poate doar în Paralelia Caterinii, unde veneau foarte mulți ruși într-o perioadă, bulgari și români și ucrainieni, când lucrurile erau ceva mai, să zicem, liniștite la ei. Și acolo era la fel. Meniurile erau în limba română, dar asta vorbim de anii 2003-2004, deja începuse acest lucru și acolo. În schimb, tot fenomenul ăsta s-a mutat în Tasos. Și o să vedeți aici că nu există restaurant unde chelnerul să nu-ți vorbească româna, magazin unde vânzătorul să nu vorbească româna și poți să spui că te simți ca acasă. Pentru cineva care vine prima dată în Grecia, ăsta este un loc excelent pentru a se simți ca acasă sau chiar mai bine. Adică odată ce vii aici, s-ar putea să-ți treacă prin gând să rămâi aici pentru totdeauna, mai ales dacă ai posibilitatea și dacă simți un atașament față de țara asta. Dacă ar fi să vorbesc despre prețuri, nu sunt cu mult diferite de anul trecut. Practic sunt cam aceleași prețuri, să zicem, diferă doar perioada, dar nu cred că prețurile la mâncare și la băutură s-ar schimba de la o lună la alta, mai mult probabil că s-ar schimba cazările, prețurile la cazări. Așa, dacă vreți să discutăm, o bere la restaurant undeva la 4 euro, un fresh de portocale undeva la 5 euro, frapeu între 4 și 6 euro. Și dacă vrem să ne referim la felurile de mâncare pe care le puteți mânca, aici recomandați să mâncați fructe de mare și prețurile pleacă de undeva de la 10 euro pe porție de mâncare și pot ajunge până la 20. Oricum, porțiile sunt destul de mari și sețioase, adică se satură chiar și o persoană jumătate dintr-o porție de mâncare aici fără prea mult, fără să se chinui prea mult. Desigur că puteți lua și pește proaspăt, pentru că fiecare restaurant oferă o varietate de pești proaspeți și aveți cu ce să vă delectați, să zicem așa. Oricum nu cred că e cazul să vă explic eu ce să mâncați pe aici, pentru că dacă ați mai fost prin Grecia, probabil sunteți deja cunoscători și știți exact ce este bun de mâncat pe aici și ce este mai puțin bun. Oricum, și pentru cei care nu sunt dornici de a mânca fructe de mare sau care vin cu copiii după ei aici într-un concediu, aveți varietăți foarte multe și pentru ei, nu mai zic de dulciuri și înghețate, care le găsiți la fiecare pas, care de care mai atrăgătoare. Oricum stați pe aproape, pentru că zilele viitoare o să mergem să vă arătăm o mănăstire foarte interesantă, pădurile tasosiene, dar și Giola, probabil
mulți dintre voi ați văzut-o și foarte cunoscut aici în Tasos, dar haideți să o vedeți și din punctul nostru de vedere. Cam așa arată desertul meu, în timp ce așa arată desertul ei. Poftă bună! Da, atmosfera e super liniștită aici în Grecia, în Scalapotamia, insula Tasos, la început sau mijloc de iunie, dar se anunță ca după weekendul ăsta, după săptămâna aceasta din mijlocul iunie, să înceapă nebunia, pentru că se termină școlile, încep vacanțele și atunci o să înceapă să vină lumea cu adevărat în stațiune. În caz că vă întrebați cum este vremea în această perioadă anului, cred că este destul de bine. E cam la fel ca în România, poate chiar un pic mai cald. Temperatură de 29 de grade și cu maxime de 31. Apa mării are undeva la 23-24 de grade, ceea ce este super, e numai bun să intri în apă. Așa că cred că asta e cea mai bună perioadă în care să vii la mare în Grecia. Și chiar o să mergem imediat să vă arătăm și care e atmosfera pe stațiune la ora prânzului, când se presupune că majoritatea oamenilor se mai retrag în camere ca să se odihnească, să se protejeze de razele soarelui, care, fie vorba între noi, să știți că sunt destul de puternice, e destul de cald. Temperatura resimțită s-ar putea să fie un pic mai mare decât ce arată pe telefon. Ca fapt divers, vreau să vă spun că anul ăsta, în 2024, nu numai în Tasos, cât și în toată Grecia, de fapt, s-a introdus o taxă de stațiune de 1,5 euro per cameră pe zi. Adică pe lângă prețul cazării, trebuie să vă așteptați să plătiți la cazare încă 1,5 euro pe zi. Anul trecut era de 50 de cenți pe zi și era suportată de proprietari din prețul cazării, dar au spus că deja anul ăsta nu se mai merită și trebuie să o introducă peste prețul ei, pentru că devine oarecum insuportabilă. Într-adevăr, statul elen profită cumva atât de turiști cât și de proprietari, într-un fel sau altul. Probabil mulți ori să o introducă în prețul cazării sau alții vor face, ca în cazul nostru, să o ceară suplimentar. Așa că e bine să știți la ce prețuri și la ce taxe să vă așteptați suplimentare față de alți ani în care ați mai fost pe aici, pentru că lucrurile sunt destul de dinamice și se schimbă de la un an la altul. La prânz, majoritatea magazinelor par oarecum mai liniștite. Nu sunt prea mulți oameni pe stradă. Oamenii își așteaptă clienții, dar cred că mai au de așteptat până diseară, cel puțin. Deși, fiind luni astăzi, nu mă aștept să fie prea mare agitație. Hello! Nu cred că există ceva ce să nu găsiți dacă v-ați uitat pe acasă sau aveți nevoie, nu cred că este ceva ce nu ați putea găsi pe aici. De la suveniruri până la chestii sclipitoare ca astea. Chiar și condimente pe care chiar vi le recomand să le cumpărați. Condimentele grecești sunt la alt nivel, altceva. E ceva ce nu trebuie să vă lipsească din bucătărie. Și uite aici și miere. Cât costă mierea, de exemplu, ia să vedem. Un borcanel de miere de... cât e asta? 250 de grame, 4,40 euro. Mierea grecească este recunoscută ca fiind o miere foarte bună și multă lume o caută, pentru că sunt foarte multe sortimente, ce-i drept. Găsiți miere de portocale, miere de salcâm, o grămadă de sortimente foarte faine. Ce ai găsit aici? Creme. Paradisul femeilor. Mulți oameni au venit la masă, alții pleacă la masă, dar ușor plaja începe să se anime. Exact ce vă ziceam. Ușor plaja începe să se opre, chiar dacă e foarte cald, e
soare puternic, destul de cald. Lumea nu vrea să piardă niciun moment din vacanța lor. Hai să vedem ce suveniruri mai găsim și pe aici. Celebrul ochi grecesc, care o să-l vedeți pe orice obiect prin magazine pe aici. Nu cred că există suveniruri pe care să nu găsiți celebrul ochi grecesc. Ia uitați-l. Peste tot. Uite, o geantă de plajă, 8,50 €. Bine, nu-i tocmai o geantă de plajă prea încăpătoare. Maxim să-ți iei un prosop mic și o carte cu tine, ca altceva. Nu prea ai ce prin ea, dar destul de drăguță. Hai să vă arăt ceva drăguț. Ui. Mă scuzați, nu mă deranjați. Îmi fac somnul de prânz. Încă e un subiect tabu să fii vlogger în vacanță. Lumea se uită oarecum ciudat la tine numai pentru că ții o chestie imensă în mână care susține telefonul să te filmeze. Nu mai spunem de reticența lor de a apărea cumva în imagini, dar și numai faptul că te vede, că te filmezi și vorbești cu o cameră, deja e un subiect tabu. Și încă o chestie care s-a schimbat anul ăsta e faptul că proprietarii de plajă nu mai au voie să ocupe mai mult de 30% din plajă, așa că cel mai probabil veți putea sta pe plajă cu prosopul fără să plătiți nicio taxă, dar dacă veți vrea să luați un șezlong, se întâmplă două situații. Ori au crescut foarte mult prețurile, cum am văzut pe un forum că la Paradise Beach, tot aici în Tasos, a ajuns să fie undeva la 25 € un șezlong și o umbrelă, sau 50 € pentru un cuplu, în timp ce în alte părți s-au păstrat prețurile din anul trecut, dar capacitatea este mult mai mică, așa că s-ar putea să nu prea găsiți locuri. Apropo că este soarele atât de puternic, am amintit să vă spun, pentru cei care veniți pentru prima dată sau care veniți chiar și a doua, a treia oară și nu știți, în Grecia este interzis să mergeți cu farurile aprinse pe timpul zilei. Tocmai din cauza acestei lumini extrem de puternice, farurile ar putea încurca ceilalți participanți la trafic, așa că aveți grijă ca să nu vă luați amenzi inutile care să vă deranjeze bugetul de vacanță. Prețurile destul de ok, uite, măsline de 2,10 €, măsline grecești, în timp ce prețurile la legume și fructe nu le văd momentan. Sticlă de vin. $8,90. Fac această scurtă întrerupere a videoului pentru că mi-am amintit un comentariu de la un clip de anul trecut din Tasos. Cineva m-a întrebat de ce cred eu că nu este atât de bine că sunt așa de mulți români în Tasos. Și am spus că, na, în general, nu toți sunt atât de civilizați. Și lucrul ăsta mi s-a confirmat astăzi, pentru că, din câte vedeți, sunt îmbrăcat diferit. Partea asta s-a întâmplat într-o altă zi, nu în cea în care este filmat vlogul, dar am zis să fac o scurtă întrerupere pentru că este un aspect interesant. Plecând de la plajă, erau niște români la dușuri și desigur că au plecat de la dușuri lăsând dușul apa să curgă, robinet, închis, deschis. Și a spus unul, bă, poți să închizi dușul ăla dacă ai plecat și ai terminat. Și îmi zice că, adică robinetul ăla care era pornit când am venit eu, cocalarul tipic român, însoțit de țipoanca siliconată, păpușă Barbie. Rețineți. Și spun, bun, și dacă era pornit, tu nu poți să-l oprești când pleci? Așa faci acasă? Da, mă, că-mi permit. Și mă uit la el, o să zic mare lucru despre el, dar i-am spus, se vede pe tine că îți permiți.
Și desigur, replica aia de Smart 2, că dacă tot vrei să-mi dai atâtea lecții, nu vrei să stai să stăm o leacă de vorbă? Și am spus, bă, ți-am dat deja o lecție și ai avut timp să vorbești. Și nu mă aștept să înțeleagă, nici dacă ar vedea pasajul ăsta, nu mă aștept să înțeleagă ceva din el, pentru că lui oricum mi se pare că dacă și-a plătit băutura pe plajă, are dreptul să epuizeze niște resurse ce nu sunt regenerabile. Dar cam asta e. Nu întotdeauna românii or să facă o imagine bună când merg pe undeva. Revenim la video. Noi ne întoarcem pe plajă și probabil că vom încheia acest vlog sau episod din nou, cum vreți să spuneți aici. Pentru cei ce nu și-au dat seama, acest episod s-a întins pe 2 zile. Așa că dacă v-a plăcut, v-aș ruga să-i dați un like, să vă abonați la canal pentru că este gratuit, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținutul în continuare pentru voi. Chiar acum puteți da membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc din suflet. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram pentru că mai postăm și acolo poze și videoclipuri pe care nu o să le vedeți pe YouTube. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!